În videoul ăsta vreau să vă spun povestea mea, ca să înțelegeți de ce nu sunt anti-vegan, dar de ce nici nu mai cred că veganismul este soluția, nici pentru sănătate, dar nici pentru suflet. De mică am fost obsedată de animale și în același timp îndrăgostită de carne. Toată viața m-a urmărit fraza asta. Dumnezeu parcă și-a bătut joc de mine. M-a făcut cea mai mare iubitoare de animale și în același timp cea mai mare iubitoare de carne. Nu am fost niciodată dependentă de zahăr și nu m-au atras niciodată mult prăjiturile, ci mai mult tot ce era sărat, gras, cărnos. În același timp sunt genul de om care nu poate să omoare nici măcar o muscă și care plânge zile întregi pentru că un animal este rănit sau mort. Vă imaginați ce conflict intern aveam în cap. Cum pot să mănânc friptură și în același timp să spun că iubesc animalele? Din acest conflict am ajuns la vegetarianism și chiar veganism. M-am apropiat de ele din iubire, nu din modă. Credeam sincer că este calea morală superioară. La început funcționează și vreau să recunosc asta cinstit. Când intri în zona vegan-vegetarian, de obicei începi să mănânci mult mai curat. Mai puține prostii, mai puțin fast food, mai puțină mâncare procesată. Citești etichete, îți pasă ce pui în farfurie. Scad un pic și caloriile și normal că te poți simți mai ușor o perioadă. Problema este că pe termen lung, pentru foarte mulți dintre noi, nu este sustenibil nici pentru corp, nici pentru planetă, așa cum ni se vinde. În cazul meu, după 30 de ani, am început să mă îngraș, fără să înțeleg de ce. Deși nu mâncam tone de dulciuri. Abia mai târziu am realizat că băuturile carbogazoase cu zahăr, inofensivele sucuri, au fost probabil principalul factor în rezistența mea la insulină. Veganismul și vegetarianismul nu mi-au rezolvat deloc problemele hormonale și metabolice, ba din contră. Au acoperit pentru o vreme ce era de fapt în neregulă. În paralel, trăiam cu o vină enormă. Dacă mâncam carne, eram un monstru. Dacă nu mâncam carne, corpul meu o lua raznă. Asta s-a legat de mine și cu o dificultate veche de a accepta moartea. Doliul, ideea că viața pe pământ funcționează așa. Cineva moare și altcineva trăiește. Pentru mine, mult timp, veganismul a fost și o încercare de a fugi de realitatea asta. O formă de a nu accepta că cineva trebuie să moară pentru ca eu să trăiesc. Schimbarea mare a venit într-un voiaj de ayahuasca, când am trăit o scenă foarte clară. Mi-am văzut pisica, fericită, cu un șoarece în gură, fără nicio urmă de vină sau de rușine. Și atunci am înțeles, în trup, nu doar cu mintea, că în natură nimeni nu își cere scuze că mănâncă. Pisica nu este un monstru, este o pisică. Lupul nu este un monstru, este un lup. Acolo am văzut că problema mea nu era carnea, ci neacceptarea morții și a felului în care este construită viața. În același voiaj am simțit pentru prima dată recunoștință pentru oamenii care fac ceea ce eu nu aș putea face vreodată, să sacrifice un animal. Eu personal sunt genul de om care ar muri de foame lângă o vacă pentru că nu aș fi capabilă să îi iau viața. Tocmai de aceea le sunt recunoscătoare măcelarilor și a tuturor celor care se ocupă de o sacrificare, dar cu o singură condiție. Să o facă într-un mod cât mai etic posibil, cu cât mai puțină suferință. Asta mi-a schimbat complet perspectiva. Carnea nu mai este un produs, este ceva sacru, pentru care un animal și-a dat viața și care merită respect, nu risipă. De aici am ajuns la alimentația chetovoro-carnivoră. Nu din ura față de vegani, ci din combinația dintre adevărul biologic al corpului meu, care funcționează mult mai bine așa, și adevărul emoțional, că pot iubi animalele și în același timp pot mânca produse animale, dacă o fac conștient, cu respect și cu grijă la sursă. Nu cred într-o lume în care toți devenim vegani și se termină problema morală, cred într-o lume în care mâncăm produse animale cu responsabilitate. Evităm pe cât putem macrofermele abuzive, alegem ouă, lapte și carne din sursele cele mai bune pe care putem să ne le permitem și ne amintim că animalul din farfurie nu a fost un produs, ci o ființă vie. Povestea mea nu este împotriva veganilor, este împotriva negării realității biologice și a ideii că putem să scoatem
moartea din ecuația vieții. În videoul următor vom vorbi mult mai clar despre etică și ecologie. Cum poți fi chetovor carnivor și în același timp pro-animale, pro-planetă și nu dușmanul lor.